Ești furios? Ești furioasă? Ai niște nervi pe care nu poți să-i gestionezi? Cum tolerăm această energie a furiei? Ce facem cu furia? Cum o transformăm în iubire? Cum transformăm furia la rândul ei vine dintr-o frustrare, dintr-o frică, dintr-o neînțelegere, dintr-o confuzie. Furia intervine atunci când nu avem liniște. Furia este opusul calmului. Furia, de multe ori, îți poate da acea senzație a puterii, că ești puternic. Am văzut foarte mulți oameni care atunci când sunt furioși își expun o atitudine așa asertivă în care ei se simt foarte puternici și chiar cred că te pot intimida. Dar nu le faci dacă tu ești furios și crezi că poți intimida pe cineva sau că asertivitatea ta constă în cât de furios ești sau furioasă, este o mare greșeală pentru că îți faci rău ție. Îți faci rău ție, imunitatea scade și ca să-ți redobândești acea energie a calmului durează foarte mult să-ți redobândești energia calmului. Așa că te sfătuiesc. Înainte să fii furios, gândește-te că pentru 5 minute de furie trebuie să lucrezi și să-ți reconstruiești energia, poate că o săptămână. Ai grijă, înainte de a fi furios, să te gândești, merită să fiu furios? Ce aleg? Pacea sau dreptatea? Așa cum spunea un mare preot al nostru. Deci, mi se pare că spunea Papa Cioc. Da, părintele Papa Cioc. Ce alegi? Furia? Ce alegi? Dreptatea sau pacea? Dragilor, nu vă mai înfuriați, pentru că totul este trecător. Totul e trecător și n-ai cum să fii furios pe cineva pentru că este altfel decât tine. Cu toții suntem unici și diferiți. Adu-ți aminte, tu nu poți ști întotdeauna, nici în legătură cu oamenii cei mai apropiați, ce se află în spatele măștilor pe care le poartă. Astăzi purtăm măști și la propriu și la figurat, din păcate. Așa că nu te mai înfuria, că nu poți să schimbi tu nicio situație. Ceea ce poți tu să schimbi este doar starea ta interioară. Așa că alege. Înainte de a vrea să-i schimbi pe ceilalți și să te înfurii, alege să-ți schimbi starea ta interioară. Pentru că tu știi că ești unic și diferit și poți face orice.